Salutare, oameni buni, și bine am găsit la un episod din BMG Drive. Astăzi avem un BMW M4 cu... Da, alea sunt poziții RGB, pentru că există așa ceva. Am făcut un spec de racing, am găsit acest mod și mi se pare că arată bine. Aripa asta de spate e temporară, am dat să-mi și pornit video, nu pot să mă hotărăsc ce să-i pun aici în spate. Asta într-un fel arată ridicol, dar restul am apucat să fac toate schimbările. Să ne urcăm în mașină. Se închide singură? Nu se închide singură. Așa. Interiorul e cu Horizon Display, motorul este un V8. Slick-uri față, slick-uri spate, diffuser pe spate, diffuser pe față. E un V8 momentan, nu este... E totul gândit pentru race, deci nu o să scoată un număr exorbitant de cai putere. Dar hai să ne uităm la bara asta de spate, că de asta am pornit video, că inițial vreau să fac totul și să-i dau go, dar... Na. Deci, avem aici la trunk. Deci asta este ăsta de Speed Hunters. Mai avem ăsta, care arată binișor, trebuie să recunosc. Se potrivește. După aia, M4 GTS Custom. După aia e cel standard, după aia Liberty WAG Ducktail. Cam cu asta ar trebui să merg, cam body kit de Liberty. După aia avem și Lepteur, care și ăsta arată binișor, se potrivește. Asta e Ford Simple Ducktail, care e ceva minimalist. Așa. Carbon Ducktail mic sau mare. Bine, astea sunt cam, nu prea sunt de racing. Și pe aia mai avem aici Big Wing Custom 1, care arată ridicol personal, nu mă atrage. Și Wing Custom 2, care se potrivește dacă era de carbon. Bine, dacă e în culoare poate arată mai bine. Și nu mă pot hotărâ ce să pun. Și am să pornesc, după poate așa reușit să mă hotărăsc. Deci asta nu performance, se pare că se potrivește. E mai de viteză, așa mie mi-ar trebui mai de track. Într-o manieră haioasă, chestia asta arată absurd. Dacă își face treaba, este ce am nevoie pe acest track, de foarte multă tracțiune pe spate. Și dacă este așa în afara mașinii, adică parcă nu se potrivește. Mă rog, dacă face ce trebuie, nu strică. Aici avem... Am lăsat tot acțiune spate, Final Drive la 307, să modificăm turbo, să bubuie. La roz nu umblăm, că nu avem de ce. La culori, asta e, The Hour. Nu. Ca să se potrivească cu negru ăsta de carbon, aș face o neagră. Numai că negru pe track-ul ăsta negru e ca nu cam perete. Se vede ca naiba. Așa că aș face un grid ăsta întunecat să fie între, știi? Hai să vedem. Din păcate parcă... nu, la asta merge bine. Am două versiuni de M4, asta e versiunea în care funcționează cum trebuie. Și pozițiile și luminile. La celelalte 4 mi se băguie dashboard-ul, display-ul se face alb. N-am verificat. Nu eram în sport. Așa. Mamă, cum se ridică de față. I-am pus suspensiile de race. Am văzut 900 de cai pic. Am găsit, apropo, modul nou care îl vedeți acolo lângă frâne. Nu știam că există, dar toată lumea cere asta să fie implementat oficial din joc. Opa, am început să-mi iau damage la motor. La turbo? Overtor, cumva. Temperatura per cauciuc. Vedeți că e spart în 3 zone și se arată și unde calcă cauciucul. Gen liniuțele aia roșii și uzura cauciucului. Ceea ce e foarte drăguț. Bă, dar îmi place rău cum arată, cum a ieșit. Mamă, deci intră track și control într-o veselie. Îmi place cum sună. Pe partea de control
Oh, cu toate că am mare pe aia mare, aș zice că își face treaba uitându-mă la presiunea, adică greutatea după spate, a roților de spate, câte kilograme am. Și văd că mă limitează destul de tare la topside, adică mai sus de 300 văd că se chine motorul și toate astea motor de 900 cai. Frână tare, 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 tare. Și arată de la... Așa, o secundă, să dăm scaunul mai în față, cam așa. Hai, display-ul ăla e puțin cam sus, nu? Ar trebui să fie mai jos o idee. Ar trebui să fie pe stradă. Da, mă rog, un mic... Ăla pot să-l scot oricând, de fapt. Dar o să las așa pentru video ăsta. Oricum, de obicei conduc din spate. O, se înfige bine la frâne. O să mă uit din afară la ce forțe G ajunge la frână. Faptul că am slick-uri și intră atât de ușor în drift cu body kit, cu downforce, cu toată nebunia asta, mi se pare așa ciudat. Ia, frână tare. 1.56, nu e wow pe frână, dar e ok. Avem plăcuțe ceramice, uite, vezi, am început să încălzesc cauciucul pe față. Și se vor încălzi și cele din spate dacă mai fac multe drifturi de astea micuțe. Virează? N-a vrut, mă. Deci mașina se simte incredibil de ușoară, nu știu de ce. Zici că are 800 de kg. Aproximativ, nu știu, poate exagerez. Înțeleg că e făcută de racing, adică... Da, n-am scanurile de spate. În momentul ăla când te urci în spate, mergi înfrânat cu 150 la și tu te uiți în spate să vezi dacă ai bancheta de spate. Așa. Hai să încerc să nu mai lovesc. Oh! Mamă. Deci ați văzut cât de ușor am făcut vup și a fugit? Toate că am slick-uri, suspensie de race, totul e gândit pentru track-ul ăsta. Ați înțeles? Da. Și am pus și diferențial de race ca să nu mai așa. Are și diferențial de turn vectoring, are și de race limited slip. Acum avem de race limited slip, că am zis că e mai bun. Și acum încerc să dau seama cam pe unde prinde cauciucul la ce viteză, că oricum îmi dau seama că îmi forțez destul de tare norocul pe viraje, pe partea de viteză. Uite, țopăitul ăsta de stânga-dreapta așa mi se pare îngrijorător. E foarte rigidă suspensia și track-ul ăsta se știe că trebuie să ai suspensia puțin mai moale, nu trebuie să fie super rigidă, pentru că altfel îți țopăie mașina. Am cum se întâmplă la mașina asta. Și țopăitul ăsta, singura problemă care o face e că ridică greutatea cauciucului după sol și pierzi aderență. Și practic pierzi controlul automat. Da, de exemplu, când vin aici cu BMW Seria 7 cu un Rolls-Royce pe viraje, cu toate că se apleacă mașina și astea, bă, se ține incredibil de bine. Absorbe toate denivelările astea mici și pur și simplu mașina plutește și în niciun moment roțile nu pierd legătura cu solul, indiferent de viteză. Bine, atâta vreme că nu sari, că e o săritură undeva pe harta asta. Wow, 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 wow. Tare, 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 tare. O să vreau să încerc. O să facem la final niște liniuțe, să văd cât de mult afectează chestia asta de spate. O să vreau să pun aia mai micuță și eventual una fără. Da, deci... Wow! Să pot să o conduc pe asta mai lejer așa. Când ies din viraj nu-mi permite pur și simplu să-i dau talpă de tot și să fie iertătoare, să zic așa, pur și simplu trebuie să accelerez gradual, să plec așa gen câte 20%. În momentul în care ai dat 100%, intră în drift. Ca acum. Și accelerația pe viraje trebuie să fie undeva de 30-50% maxim, din ce observ,
Ca să nu intre în drift. Și așa, vedeți că deja merg cu cauciucurile, au început să încălzească destul de serios. De când am început să nu mai fac drift și să conduc mai... cu mai puțin drift, cât mai puțin drift posibil. Am atins. Probabil când atinge astea se distruge direcția de față. Uite, dacă te uiți la roata de față, trage dreapta constant, vezi? Și nu mai ți-i faci. E mai dificil de condus decât mă așteptam, sincer. Am zis că va fi ceva super ușor, adică de obicei majoritatea mașinilor modate, odată ce o tunezi la maxim, pui slick-uri, pui ai downforce major pe ea, se conduc foarte ok pe de-astea de racing. Aparent asta pur și simplu zmucește rău de tot tracțiunea. Bine. Și faptul că e tracțiune spate. Și totuși avem un minim de asist, avem acolo ăla pe sport și mai intervine din an în Paști. Frânele țin destul de bine, îmi permite să frânez și pe viraj, ceea ce multe mașini de obicei când frânez pe viraj mă duc naibii. Talpă. Așa, hai să vedem top speed. Estimez că mai sus de 320 nu o să vrea. Mamă, deci are 330 pe bord, fiate că pe 330. Fix. Mama, 7 e scurtă rău. Mamă, deci pe spate, deci pe față am 300 de kg, pe spate am 500 și crește. Sau nu? 350? Impresionant. Și test de frână? Bun. Ce Caterin arată fața. Așa, hai să schimbăm chestia mea de pe spate. Să punem una mai decentă. Și o să luăm invers, doar de curiozitate. Cred că aripa aia de spate a ajutat foarte mult pe viraj la tracțiune să pun puterea să nu mai facă drift. Hai să vedem, 300... E cam tot pe acolo, fii atent. Deci nu contează aripa aia de spate atât de tare. Ajunge la 360. Hai cu frânele. N-am reușit. Am frânat din timp, cred. Am frânat puțin târziu, că oarecum știu. Și hai să scoatem și chestia asta pe spate total, să vedem ce înseamnă fără. Gen, să fie cum ar veni de drag. Empty. Și tot e... portbagajul are o formă foarte fină, dar na, e minimalist. Wow! Ce cum arată carbonul ăla. Am nimerit bine texturile și iluminarea la mașina asta, de asta am și să fac un video cu ea, că mi se pare că merită, chiar arată ok. Roțile nu sunt cele mai strălucite, dar au slick-uri. Am niște roți de BMW care pot să le echipez. 350. Deci nu prea contează că am aripa imensă sau că am pe asta. Uite, aici a contat un pic. Ne oprim? Ne-am oprit. Contează pe viraje, dar nu contează la top speed. Am crezut că îmi limitează top speed-ul, că de obicei la Forza funcționează așa și la alte jocuri. Așa că o să punem chestia asta imensă înapoi, că totuși arată haios. Parcă e mașină din GTA sau ceva. Doamne, așa ciudat să conduci din interior. Ați încercat vreodată să faceți o cursă total din interior? Nu vedeam bordul cum trebuie. Deci, singura mare diferență când conduc așa, estimez mai bine timpul de frânare și îmi dau seama când prinde cauciucul. Asta e marele avantaj. Pe când din spate, în permanență, îmi forțez rău de tonul rocu și de-aia și ajung în zone de ale extreme. Uite, vezi aici, de exemplu, mai devreme intrasem cu 130 și m-am lovit de parapet. Acum că sunt în first person, mi-am dat seama că nu ține tracțiune, știi? Și la fel nici blana aia, parcă nu mai vine să-i dau atât de tare când dau seama că pe tracțiune.
Uite, intervine traction control-ul, acum n-a mai intervenit. Nu putem forța un pic, rupem frânele aici. Blană. Liber. Accelerăm ușor. Talpă. A ridicat un pic piciorul la vreo 80%, că acolo s-a ridicat mașina și dădea să intre în drift. 320. Uite, virajul ăsta, vezi, l-am luat foarte bine din multe puncte de vedere cu mașina asta, adică am și țopăit, am blocat și roțile, le-am deblocat, am făcut mai multe chestii acolo care nu prea se observă pe video, dar eram la un prag destul de mare să ies în verdeață, să fie cu roțile blocate și să nu mai pot să scot înapoi. Da. Noroc cu accelerația asta agresivă că îți dă voie să te îndrepți un pic, dacă o folosești în avantajul tău. Uite, aici de exemplu trebuia să intru și cu mai puțină viteză, dar am zis că merge și n-a mers. Wow! Mamă. Sunt curios dacă reușesc să nu bușesc până la finish, sunt curios cum ajung cu cauciucurile până acolo, câtă uzură. Că deja sunt cu cauciucurile fierbințele și cu frânele la fel. Wow! Uite, vezi, în virajul ăsta l-am luat cu 100. Mai devreme tot așa am citat eu cu 130 ceva, am impresia că sunt cu Formula 1 sau ceva, că doar mașinile alea reușesc să ia virajul cu atâta viteză. Motiv de aerodinamică, greutate, nu se compară. Și nu-ți dai seama la fel de bine de viteză, cam asta e diferența când joci din spate versus când joci așa din față. Și tot face, fuge de spate, o corectezi din volan și aia e. Rupem frânele, dăm drumul, accelerăm ușor, talpă. Mamă. Ajunge foarte rapid la 200, e fix ce ai nevoie de o mașină de racing, să zic așa. Accelerează pe agresiv pe a treia și pe a treia, ceea ce e foarte bine. Wow! Wow! Bine că avem roll cage. Am mai fost atent la cauciucuri și la frâne, dar văd că nu sunt roșii, de ce bine, le văd așa periferic, sunt pe portocaliu. Wow, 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 250 în zona asta e puțin mult, 200. Așa. Hai display acum brusc, nu mi se pare rău, sunt relativ atent la el, la viteză și la treaptă un pic, ca să-mi dau seama ce trebuie să fac, dacă trebuie să o scot din viteză sau să o bag. E pe automat, nu e pe manual, dar ca orice joc deștept, când ești în subviraj, dacă subturezi motorul, scoate din viteză și dacă îi dai blan, înțelege că vrei putere și nu se subturează. Cum se întâmplă la multe alte jocuri, în care sistemul de schimbat automat este o mizerie, pur și simplu. Și de exemplu, tot la jocul ăsta, aceeași chestie care o povestesc, se poate întâmpla dacă joci cu mașina pe confort, la electronică, dar nu știu dacă o pui pe sport. Deci pe sport e total, schimbă laturații mai mari, schimbă mai des. Dacă calci frâna și accelerezi, înțelege că vrei să scoți din viteză, ceea ce e genial, e super util. Mă duc în parapet. Uite, și hop, ne-am lovit. Deci am pierdut un 9%. Am țopăit că am pierdut acolo tracțiunea, practic am sărit după bucata asta roșie și până a prins cauciuc cu tracțiunea de la cum a țopăit, ne-am lovit de parapet și evident tragi direcția, brata de spate are geometrie diferită. Așa că vom reseta mașina din păcate. Deci un 9% și mai avem așa, cam 10% percurs să pierzi și văd că și frânele și discurile n-au nicio problemă, ceea ce e genial. Apropo, am observat o setare, cred că e de mult timp în joc sau apare decât la anumite tipuri de frână, nu sunt sigur, nu m-am documentat, dar face diferența de la cer la pământ. La unele vehicule, depinde de greutate și de viteza cu care mergi.
ai niște conducte de aerisire la frâne pe disc și practic conductele alea sunt reglabile cât aer îi dai voie să ajungă la disc. Și default, din ce am observat, o să mă uit și la mașina asta, ia. Hai să ne oprim, să tragem unul rapid. Mi se pare ce la tuning îți apare. Da, uite, e pe 12% și face față, știi? Și practic, uite, scrie aici dacă ții mouse-ul. Dacă îi dai 1% e fully closed, cât aer trece pe lângă frână, sau poți să-i dai 100%. Și în teorie, nu știu dacă funcționează, ar trebui să se răcească mai eficient, să ajungă, să coboare temperatura mult mai rapid, știi? Că da, uite, acum uitându-mă la frâne, văd că ajung la rece. Și astea sunt plăcuțe ceramice, astea dacă nu stau calde la vreo 300 și ceva de grade, nu prea prind cum trebuie. Dar n-am frânat deloc tare până acum și na. Hop, hop, talpă. Uite, aici e o săritură urâtă. Uite, asta prin luminile. Deci nu ne lovim. Da. Așa aprins luminile. Stânga dreapta din dipedul ăla. Mi s-au răcit cauciucurile, cică, ia uzi. Deci cum am mers un pic mai relaxat. Ok, deci uite resetat, avem 83 de grade și discul la 200 și uitați cât de rapid scad de temperatură din cauza la setarea aia de frâne. Cred că de la asta e altceva, mai devreme nu se răceau atât de rapid. Wow. Vedeți? Dar odată ce frânezi așa, uite, și duci în 200, imediat... Talp. Deci, per total, mașinuța asta e destul de fan de condus, e puțin challenging, așa cu asisturi cum le-am făcut eu și cu totul pe race, dar vizual arată bine, se conduce bine, sună bine. Vă arăt imediat că are și mai multe body kit-uri. De fapt, hai să ne oprim să vă arăt. Da, uite, și pe frână, înainte ajungeam la 600 de grade acum pe față și acum ajung la 200 și uitați cât de rapid scade. Destul de mare diferența, zice eu. Așa. Bun. Și aici la vehicles avem... Am și în 4.9, dar am checat și ăsta, dar nu are foarte multe opțiuni și am rămas la asta. Deci are versiunea de 50 de ani anniversary, versiunea de Crăciun, versiunea Clear, Clearal, Custom Snake, DTM Champion, Flange Build, GTS Custom, H-ul ăsta nu știu ce va să fie. Laptorul ăsta arată pur și simplu arată dubios, faruri galbene, aripă pe spate așa, roți foarte mari, știi câți de drift. New Custom Performance, îmi plac roțile un pic, versiunea de Safety, Speed Hunters, Street Build, Warsteiner Alternative, pachetul de bază, pachetul negru, Flange Custom, Liberty Walk, care este, de fapt îl avem pe ăsta, acum am M4 Liberty Walk Kit, mai și M4 GTS, Warsteiner Kit care nu este versiunea alternativă, Competition evident, și pachetul de bază. Să văd acum ceva. Ne-am aici pe față aripioarele alea mici și am văzut într-un bil că există. Dar asta înseamnă că nu este bara de Liberty Walk și este altceva. Că aici e grila, canardurile astea și ăsta. Și aici dacă schimb, e bara de Speed Hunters? E, ce ciudat arată. Așa, o secundă, front splitters. Street splitter. Asta e partea de jos, nu e... Nu... Top canals. License plate nu vrem, grill nu vrem, trim, astfel. Deci nu e bara asta. Nu știu, Warstein să fie atunci. E una din astea, nu sunt sigur care. Forge grill, carbon, trim, nu e nici asta. Nu are cum să fie aia simplă, nu? Ar fi ciudat. Pa, da, wow, câte opțiuni sunt. Deci ai simple M trim, painted canards, logo de 50 de ani.
Dar arată greșit așa. Forge grill, grill trim. O să-i pui M-trim. Și aia este 3. Front license plate nu vrei. Front splitter da. Ia, GTS splitterul. Simpatic albastru ăla. După aia ai Raptorul, care nu e rău deloc. Și poți să-i schimbi și culoarea. New Performance, care arată interesant. Splitter Options Black. Performance Splitterul, care e cam simplist. Speed Hunters-ul, care arată binișor. Wow, câte versiuni de carbon au băgat băieții. Așa. Și mai avem asta. Ok. Deci niciuna din astea nu e ce trebuie. Și mi se pare interesant. Și aici la top canal de ăsta ce e? Astea sunt, uite, astea două sunt. Deci se numesc Painted Canal și poți să pui Forged Paint Lined. Să le vopsești așa. Deci eu aș vrea pe body kit-ul de ăla, deci front canal se numește, aș vrea pe ăsta de Liberty Walk Front, ca să se potrivească cu ăsta. Aș vrea să pot să-i pun... dar are altfel de... Deci nu i l-au pus aici pe lateral pentru că e lățit și l-au mutat. Și acum e vopsit. Da, uite, vezi, chestia asta e puțin ciudată, dar... na, nu pot să zic că mă deranjează. O să las așa oricum... traction control off. Ce bine să decontrolez și pe drift. Cam atât pentru episodul de azi. M-am vrut să vă arăt acest BMW, acest mod de fapt. Modul este disponibil online gratuit. Da, sunt mai multe versiuni. Singurul filtru, să zic așa, nu pot să vă las link în descriere de download. Nu-l mai am, adică practic l-am în joc, dar trebuie să-l arhivez și nu sunt sigur care e, că am 3 versiuni de M4 și numele fișierului de obicei e M4 GTS, M4 CLR, au niște denumiri de-astea random ciudate care nu mă ajută. Așa că cu ce vă pot ajuta ar fi să căutați M4 2020, ăla e numele modului, și să-l las după poze. Poza principală pe care o are această mașinuță, dacă mi-aduc bine aminte, nu este poza asta cu M4 ăsta albastru, este o poză cu... e cu asta gri, dar nu are bara asta pe față, are bara cu chestiuțele alea mici, flanjele alea mici negre. Nu scap acum să vi le arăt. Ce-am căutat mai devreme? Uite cum are asta. Cum are custom zânicul ăsta aici pe laterale, mustățile astea două, dar pe versiunea gri. Și poza e făcută din unghi invers, cum ar veni. Deci e mașina întoarsă inversă. Cam asta e poza de referință. Nu cred că scrie autorul, nu? Bine, autorul poate să fie relevant în cazul meu pentru că l-am luat după un alt site. Deci practic e ăsta. Da, nu scrie nimic ca să identifici modul, din păcate. O secundă să încerc ceva. Și nici aici n-apar. Nu. Aici e altceva. Aici e mod folder. Nu. Deci nici aici nu pot să zic. Da, modurile care le instalez cu copy-paste, să zic așa, care nu sunt băgate aici din repozitorii, apar aici, dar în alt mod. Nu le vezi... Adică, în teorie, am mai mult de 35 de moduri. 35 de moduri sunt doar cele de aici. Că dacă nu merg câte moduri am aici la mașini, depășesc cu mult 35. Că uitați-vă și voi cât durează să se încarce. Și am detailista de scroll cu mașini mixte. Dar cam atât pentru video de azi. Sper că v-a plăcut acest BMW. Aștept cu nerăbdare să termine noul sezon de la Forza cu mașini preistorice. Am văzut că o să apară un update la The Crew, în care cică bag o hartă nouă și... The Crew Motorfest. Bag o hartă nouă și schimbă sistemul de grind.
cum obții piese, ceea ce e interesant. Poți să fac un video și cu asta și până data următoare, la revedere. Pa, pa!